blues cu accente populare ardelenești la Muzeul Țăranului Român, trupa Night Loser s-a oferit aseară bucureștenilor un concert special. O combinație între muzică populară transilvaneană, jazz și blues, trei stiluri diferite într-un mix de nerefuzat. Hofer, solistul trupei, spune despre ei că pun iarna pe fugă și aduc primăvara mai repede. Sunt cinci băieți talentați, plini de entuziasm, care cântă muzică de calitate. Aseară au adus bună dispoziție și zâmbetul pe buzele tuturor. După câteva ritmuri maramureșene, au urmat cele de rock. Cu o șubă colorată și cu o căciulă de cioban, Hano și-a acordat bine chitara. It's a very interesting mixture. I like it a lot. Băieții sunt unul dintre cei mai interesanți interpreți de la noi. Cunoscuta piesă Dragostei ca o râie a uns sufletele spectatorilor. Vinul, prietenii și muzica bună. Asta e rețeta de viață a celor de la Night Losers. O rețetă pe care, spun ei, e bine să o aplici mai ales iarna. Trupa s-a înființat în 1994 la Cluj și s-a făcut remarcată prin combinația de ritmuri folclorice cu cele de blues.